În aprilie 2017, GPEC împreună cu compania de cercetare de piață iSense Solutions au derulat un studiu în rândul utilizatorilor de internet din mediul urban pe un eșantion de 1012 respondenți, eșantion reprezentativ la nivel național și urban. Potrivit studiului, 44% din utilizatorii de internet din mediul urban au făcut cumpărături online cel puțin lunar, dar există și foarte mulți internauți care vizitează magazinele online, dar nu au făcut încă pasul spre cumpărare. Care ar fi motivele? Ne spune Bogdan Manolea, cofondator Trusted.ro. Unul este legat de prețuri, cel de-al doilea, la diferență destul de mică față de primul, este legat de diverse chestiuni legate de lipsa de încredere. Că nu văd produsele, că nu pot să pună mâna pe ele, că nu pot să le testeze, că se tem că o să fie fraudați, că se tem că trebuie să plătească online cu cardul și așa mai departe. Toate derivând dintr-un procent sau mai mare de lipsă de încredere în magazinele respective. Ce ar trebui să facă magazinele online pentru a crește încrederea consumatorilor în comerțul electronic? Iată un set minim de bune practici pe care orice magazin ar trebui să le îndeplinească. Prețul exact pe pagina de produs, inclusiv prețul livrării, care este procedura de retur, cum cumperi, cum plătești, cum primești. Nu sunt informații deosebite, dar din toate studiile pe care le avem rezultă că persoanele care cumpără online se uită după aceste informații. În opinia lui Iulian Stanciu, CEO EMAG, principalii factori în decizia de cumpărare țin de simplitatea și ușurința navigării în site, gama cât mai variată de produse care să corespundă nevoilor clientului, prețul corect, mai mic decât în offline, și calitatea serviciilor de livrare, de retur sau, pe scurt, rezolvarea eventualelor probleme ale clientului într-un timp cât mai scurt. Deci cele patru: simplitate, gamă, preț și, să-i spunem, convenience sau servicii de livrare-retur sunt cele mai importante în decizia clientului. Trendul anului 2017, care se păstrează și în 2018, este mobile-ul. Traficul magazinelor online este generat tot mai mult de device-urile mobile, iar românii au început să cumpere direct de pe telefonul mobil. Sunt două tendințe evidente și la noi și afară. Primul este creșterea traficului, creșterea semnificativă a traficului de pe dispozitive mobile, în tot ce înseamnă e-commerce, și al doilea, transformarea acestui trafic într-un număr de comenzi tot mai mare. Afară deja se apropie de paritate, ce înseamnă comenzile de mobil versus comenzile de desktop. La noi, hai spune, din ce informații au apărut în piață, suntem undeva pe la 35-40%. A crescut foarte mult traficul, având în vedere că tinerii descoperă internetul direct de pe mobil. Nu mai există desktop de foarte multe ori. De asemenea, în zonele urbane mici sau rural, internetul vine de pe mobil. Astfel că traficul se îndreaptă spre 70% de pe mobil. Magazinele online românești au înțeles trendul și și-au optimizat site-urile pentru device-urile mobile. Dan Vârtopeanu este de 3 ani membru în juriu al competiției magazinelor online GPEC și a analizat în acest timp peste 300 de magazine online. Să vedem la ce concluzie a ajuns. Față de anii trecuți, anul acesta este anul unde pot spune că majoritatea site-urilor s-au prezentat onorabil. Că aveau multe lucruri de îmbunătățit, este un aspect, dar s-au prezentat onorabil față de anii trecuți. Adică experiența e decentă și din discuțiile la consultările GPEC, o bună parte mi-au și confirmat că au o creștere a comenzilor de pe mobil. Pentru că dacă încep să faci ceea ce trebuie, normal că și pentru utilizator îi faci viața mai ușoară, o să poată să comande mai ușor. Dar câte magazine online erau în România la finalul anului 2017 și care sunt tendințele de evoluție pentru anul în curs? Estimez că magazine locale undeva 7.000, așa, poate chiar spre 8.000 de magazine, în creștere mare. Cred că la finalul anului trecut era undeva la 4.000. Deci aproape dublare și numărul lor va crește accelerat în continuare, cred că mai mult de dublu anul următor. Veștile sunt îmbucurătoare, iar comerțul electronic românesc crește considerabil de la un an la altul.
Performanțele ar putea fi și mai bune dacă ar exista măsuri guvernamentale bazate pe studii de impact și predictibilitate economică, este de părere Felix Pătrășcanu. Deși fac parte dintr-o mulțime de ONG-uri care au contact cu guvernarea, n-am reușit niciodată să purtăm o discuție serioasă despre predictibilitate. Noi o clamăm de foarte mult timp și cu toate ocaziile posibile. N-am reușit niciodată până acum să găsim o cale de a discuta în prealabil, de a vedea un studiu de impact. Să fim bineînțeleși, multe din cele ce promite guvernul prin acest extraordinar program de guvernare, cu ghilimele de rigoare, s-ar putea să fie lucruri bune. S-ar putea să fie lucruri bune. Atâta timp cât nu le vedem discutate cu noi și nu vedem studii serioase de impact și discuții cu oameni capabili, care știu să o facă și profesionist, atunci vom avea în continuare o zonă de instabilitate îngrozitoare. Să vedem și care sunt principalele probleme ale pieței românești de e-commerce, ne spune Florinel Chiș, director executiv Armo. România, în momentul ăsta, conform indiciului DESI, încă ne situăm la coada clasamentului în mai multe aspecte, de la accesul la internet de bandă largă până la partea de digital skills și procentul din populație care cumpără online. Pentru a crește sistematic aceste procente, este important să existe investiții în ceea ce înseamnă dezvoltarea infrastructurii, în dezvoltarea părții de digital skills, în capabilitățile unei mase mari din populație care să poată să folosească tehnologia. Comerțul online aduce o democratizare a comerțului, astfel în mediul rural, deși nu am magazine fizice aproape, prin intermediul comerțului online am acces la o gamă largă de milioane de produse din confortul propriei locuințe. Astfel, putem crește accelerat comerțul online prin măsuri care să crească accesul la internet, digital skills și partea de infrastructură. Totuși, piața românească de comerț electronic a crescut spectaculos în 2017, iar magazinele online au oportunități de creștere accelerată dacă se vor extinde și pe alte piețe. Potrivit lui Marius Costin, CEO PayU, unele au început deja să o facă. În 2018, miza comercianților din România va fi să cucerească alte piețe. În acest moment, cam jumătate din pipeline-ul PayU îl reprezintă proiecte de extindere în alte țări. Evident că este mult mai facil să se extindă în țările din împrejurimi, Ungaria, Polonia, Cehia, și Croația ocupă un loc important în extinderea comercianților. Anul 2017 a fost unul deosebit de important pentru comerțul electronic românesc, înregistrându-se o creștere de 40% față de 2016 și atingând astfel pragul de 2,8 miliarde de euro, doar retail, adică doar produse fizice, fără servicii. Chiar dacă România nu este încă la nivelul altor piețe mature din Europa, nu trebuie deloc neglijat potențialul pieței și ritmul de creștere care ne poate duce până în 2020 la o piață de peste 5 miliarde de euro. Așadar, pentru antreprenorii online care încă mai stau pe gânduri, este momentul să începeți să vindeți online acum. Sunt Andrei Radu, la bună vedere!